Jojo, Bajula, Baba! Salutare tuturor! Sunt Andrei și astăzi la Viața Bate Filmul ne-am gândit să vă facem o recomandare. Dacă tot e așa de frig, mai bine stați în casă și gătiți ceva bun, stați la cald, dar aveți grijă ce gătiți pentru că e post, nu-i așa? Și poate unii dintre voi postez. Variante sunt o grămadă și de aceea am ales astăzi să vorbim despre postul Paștelui, care a început de ceva vreme. E până la urmă cel mai important post din religia ortodoxă. Vrem și noi să vedem dumneavoastră. Cum postiți? De ce e postul ăsta? E pentru trup sau e pentru suflet? Care-i rostul lui până la urmă? Suntem foarte curioși să aflăm așa câteva detalii, până la urmă părerile dumneavoastră. Hai să vedem. Păi dar suntem în post. După săptămâna albă. Și două, stați așa. Postul Paștelui. Deci săptămâna albă. Nu mai știu data exact. 2 săptămâni. Deci am intrat a doua săptămână de post. Am înțeles. Nu știu. Nu știți exact. Curățirea sufletească și vindecare trupească. Îți vindești sufletul, se vindecă și trupul. În măsura în care crezi. Trebuie să și crezi. O curățare a sufletului. Mai mult pentru suflet. Și pentru organism e bună. Curățare sufletească. Ce am auzit și eu la religie, la școală. Pentru creștini ortodoxi, dom'le, după mine, e o tradiție, știu eu, tradiție luată, dar ăsta, cum îi zice, substratul este igienic. Substratul este igienic, substratul este de a face o pauză între belșugul Crăciunului, a iernii și după aceea mielul care îl vom tăia și îl vom mânca din punct de vedere igienic. Postul trebuie ținut după canoanele bisericii pentru cei care pot și sunt sănătoși. Duhovnicii mai dau dezlegări la cei bolnavi, bătrâni, neputincioși. Păi postul trebuie să întreținut și cu în privința alimentației, pe urmă cu în curățenie, deci, și sufletească și alimentație. Da, bine, postul dacă îl ții, sufletesc și cu toate. Bine, cu bunăvoință față de aproape, cu, cum să spun, fără răutate, fără gânduri rele, fără... Sunt multe. Totul e să ai posibilitate materială să-ți poți procura, dar majoritatea au un cartof și o fasolă și o linte, deci proteina vegetală, lintea, fasolea, mazărea. Mâncăruri vegetale, deci fără... Cartofi, fasole, tradiționale. Păi, legume, fructe, sigur, dar e mai greu să știți, fiindcă sunt scumpe. La țară sunt ciuperci, fasole, cartofi, la noi sunt mai scumpe și, în general, conservele care se găsesc în moluri, știu eu, sunt dubioase din punct de vedere al conținutului și al igienei. Este o legătură indestructibilă, nu se pot separa una de alta. Și de una și de alta. Și pentru una și pentru alta. Dom'le, cred că dacă este sănătos pentru trup, este sănătos și pentru suflet. Pentru că toate merg mână în mână, nu se poate să fie ceva diferit trupul de suflet. Ați văzut și voi. Foarte, foarte multă lume știe ce e ăla post și foarte mulți îl și practică. De ce? Păi ați văzut, are mai multe părți bune. O parte a sufletului, știți și voi, ne curățim pe interior, poate am greșit, poate vrem să fim iertați pentru anumite lucruri, depinde de fiecare. Atunci e bun postul ăsta sufletesc, care nu înseamnă doar să te abții de la carne, lapte sau alte produse, ci înseamnă să trăiești aici postul până la urmă, să ierți pe ceilalți, să fii mai bun probabil. Nu uităm nici partea aceea în care e foarte sănătos și pentru trup. Nu uitați că în dată ne așteaptă, pe 24 aprilie parcă, ne așteaptă Paștele. Când ce facem?
Ajungem frumușel acasă de la biserică, deschidem frigiderul și începem. Și de aia, și de aia, și de aia. Păi trebuie să recuperăm perioada postului, nu? Eu zic, aveți grijă de voi. Că postiți, că nu postiți, e alegerea dumneavoastră. E sănătos, oricum, poate încercați. Variante sunt și mâncăruri. Am mâncat niște lucruri extraordinar de gustoase, chiar dacă erau de post. Acum, depinde și de voi câtă răbdare aveți să le gătiți. Oricum, dacă vă vine vreo idee de emisiune, aștept un SMS la 0744 238 830. Nu uitați să intrați și pe site-ul nostru www.vbf.ro. Pentru Bucovina TV, viața bate filmul pe o ploaie de gheață la începutul primăverii. Andrei. Dacă vrei să devii un fermier modern, vizitează cea de-a noua ediție a Târgului Național de Agricultură și Industrie Agroalimentară AgroExpo Bucovina 2011, organizat de Camera de Comerț și Industrie Suceava în parteneriat cu Consiliul Județean Suceava, Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale, Direcția pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală Suceava și Shopping City Suceava. În premieră puteți vizita expozițiile de păsări și animale de rasă. Târgul se desfășoară în parcarea Shopping City Suceava în perioada 18-20 martie 2011 și va putea fi vizitat zilnic între orele 10 și 18. Mai multe detalii găsiți pe www.ccisv.ro. Nunta, cel mai important eveniment din viața ta, merită o atenție deosebită. Simply Mind îți oferă 6 pachete atractive care îți vor asigura amintirile. La noi ai cele mai mici prețuri din oraș. Filmarea doar 900 de lei, fotografierea 400 de lei, peste 1000 de modele de invitații. Dacă după nuntă rămân doar amintirile, ai grijă să fie la cele mai înalte standarde. Simply Mind, cheamă-ne și pe noi la nunta ta. Ne găsești pe strada Alexandru cel Bun, pe dreapta la 100 de metri în spatele primăriei. Telefon 0744 238 830.